La trompetică de ce nu ară va prinde și a dat cu pietra e dracu, bă! Și-a luat vreo 2 Nu, mai bine la șmecherie așa. Vine la 4. Leșinate așa. Pune paleta, bă. Stai, bă, că te ia vântul, drept. Unde e, mai copilul? Între scaune, mă, ești bou! În față! cred că de la pus, mă, nu mai ține țapul atunci. Trage-o, bă, după... Aia, pune mâna să-ți rămână pielea acolo. Dar de unde începe capturat așa? Ba da, dacă mai țineam, îl depășeam. Cât ai făcut maxim? Nu știu, Nu de benzină. Mi-am dat drumul! Cum e, mă, strămură picioarele? bate rău distribuție. Ia ține-o mâna. Bate rău distribuție. Hai, mă, merg cu mine. L-am pișat pe gură! Ăla a fost. Să vreau dracu dacă nu i-a băgat. Ia uite loc, dar mergi. Dați-vă, Bă, tu știi cum trage, mă, te cași pe tine, bă, fiți atenți. Dacă merge încetat. A rămas multă benzină? Cred că i-a făcut ăla. Ce semn ăla, gigă ăsta? Oprește-mă, m-am căcat pe mine dacă vrei să te împut. Era toia, bă, bă. Copile, ești viu? Mai trăiești? Știi cum îți făceați fata, o, te-mi pula, mă, de... Era să dai pe bani. Nu, așa mai faci. Mai faci?